Acest subiect am început să-l investigăm, eu am început să-l investighez cu colegii mei din Ucraina în 2017. Atunci am aflat că în urma unui protocol semnat în 2010 de guvernul Filat, Republica Moldova a cedat partea de baraj de la Năslavcea. Acolo, pe această parte de baraj, acum funcționează o întreprindere numită Centrala Hidroelectrică numărul 2. În opinia mea, cedarea acestui baraj este o eroare foarte mare, pentru că noi am pierdut accesul fizic la cele 70% din apa Nistrului superior. 30% din Nistru, din apele Nistrului, provin din râurile interne ale Republicii Moldova. Și după acest lucru, tot în 2017 am înțeles că autoritățile ucrainene au depus o solicitare la Ministerul Afacerilor Externe și Integrării Europene privind arendarea unei suprafețe de 20 de hectare care se află în amonte de centrala hidroelectrică numărul 2, exact pe segmentul ăsta de la frontiera moldo-ucraineană până la centrala hidroelectrică numărul 2. O arendare pentru 49 de ani. Acolo se discută. Ei vor 49 de ani cu intenția de a prelungi, a extinde termenul. Dar cu ce scop? De ce își doresc atât de mult aceste hectare? Ei vor să... Domnul Parnicov este expert în acest domeniu al energeticii și probabil că o să explice mai bine. Din ce știm noi, după ce am vorbit cu experții, intenția lor este de a lărgi albia râului Nistru pentru a concentra în amonte de centrala hidroelectrică numărul 2 mai multă apă. Mai multă apă însemnând mai multă capacitate de a produce energie electrică. Această energie electrică costă mai scump, ei o vând mai scump pentru că este tarif ecologic decât, dacă nu mă înșel, costă undeva în jur de 4-5 grivne și pe moment pentru a atinge capacitatea maximă de producerea energiei electrice, conform strategiei energetice a Ucrainei, au ei o strategie până în 2024, dacă nu mă înșel. Planuri mărețe, adică... Da, acolo trebuie să fie instalate 7 turbine. Pe moment există 3 turbine care funcționează în regim industrial, cum spun ei. A 4-a turbină urmează să o pună în funcțiune în anul curent, 2021, că în viitor să fie instalate celelalte 3. Numai că pentru a pune în funcțiune celelalte 3 au nevoie de un bazin mai extins. Este vorba de bazinul tampon, așa se numește el. Și uitați-vă, pentru a extinde albia fluviului Nistru au nevoie de această suprafață de... Am înțeles. Domnule Parlicov, ați vrut la un moment dat să interveniți când se vorbea și despre guvernul Filat și aș vrea să ne explicați și din punct de vedere energetic. Acolo, din punct de vedere energetic, din punct de vedere energetic mai apoi. Da, eu haideți mai bine să mai spun partea energetică, dar dacă ați doriți părerea mea și din câte cunosc eu ce a făcut Filat, asta e altă istorie care nu are treabă cu energetică la direcție. Deci, pe partea energetică, haideți ca să înțelegem despre ce e vorba și în ce constau riscurile de fapt. În general, orice baraj, orice intervenție pe cursul râului, când blochezi cursul râului, este o intervenție care afectează grav funcționarea râului. Că râul nu este doar apă care curge la vale, asta e organism viu. Ecosistem. Ecosistem, corect. Da, vorbim de biodiversitate. Vorbim de pești care depun icre, care mănâncă cineva, pe care altcineva mănâncă, care purifică până la urmă apa asta. Știți că, deci, până la urmă, tot asta este un ecosistem. Deci, în momentul în care intervii și barezi cursul apei, creezi o intervenție mare pe ecosistem.
peștele nu se mai poate ridica la deal, nu mai poate depune icri unde depunea anterior, moare o specie de pește, vine alta, etc. Deci e spunem, o schimbare profundă. Deci, în ce constă problema la moment? Pentru că deja nu se pune problema demolării barajelor pe Nistru. Dar cel puțin să oprim dezvoltarea lui în continuare. Acuși o să discutăm. Deci, nu e vorba de, spunem așa, demolarea barajelor existente, că deja sunt mai multe. Este acel de sus pe Novodnestrovskaya sau prima centrală electrică, a doua, după asta mai jos este Dubăsariu. Deci noi, pe de o parte, le spunem ucrainenilor, hai ceva, nu instalați, nu faceți, pe de altă parte, noi avem Dubăsariu. Așa. Dar cel mai important în această problemă este că riscurile pentru râu, nu, din punct de vedere energetic, eu pot să vă dau 1000 de argumente de ce energia hidro este o chestie fantastică pentru sistemul energetic. E o chestie fenomenală, foarte bună, foarte comodă și vă dau câteva elemente. Sistemul energetic, energie electrică alternativă, nu se stochează. Are așa o proprietate. Ea se consumă în momentul în care se produce. Deci energia anume de tip hidro este cea mai flexibilă și cea mai ușoară pentru a manevra în sistemul energetic. Neastă când porniți acasă becul sau aici în studio, așa, neastă nu vă gândiți că în momentul ăsta, în momentul în care neastă porniți becul, cineva trebuie să producă energia asta. Și neastă nu coordonați cu cineva, dați cerere, vă rog frumos, 5 secunde eu pornesc becul. Nu. Deci asta tot lucrează în regim instantaneu. Respectiv ca chestia asta să funcționeze în regim instantaneu, există sisteme complexe și energia hidro este cea mai comodă pentru că e instantaneu. Ai deschis șluzele, sau cum spunesc ele în română, ecluzele. Ai deschis ecluzele, curge apa, ai imediat energie, le-ai închis, nu curge apa, n-ai energie. Deci e perfect pentru echilibrarea sistemului. Astea sunt punctele forte. Exact. Dar vedem și partea cealaltă a monedei. Acum, ce energetica și ingineria au făcut un pas și mai departe. Deoarece noaptea noi avem nevoie de mai puțină energie, nu se consumă atâta energie noaptea decât ziua. Energia noaptea, în special în Ucraina, este mai ieftină. Dar ziua, când este nevoie de multă energie și se produce energie, deci trebuie produsă mai multă energie, energia este mai scumpă. Deci inginerii ce s-au gândit? Că iată ce bine ar fi noi să creăm stații de pompare care noaptea, când energia e ieftină, să pompeze apa de jos în sus, dar ziua, când energia e scumpă, s-o trece înapoi prin ecluză, ai generat, dar deja e mai puțină energie, pierzi acolo o leacă la pierderi, dar e cu totul alt preț. Bine, dar ce efect are asta asupra mediului? Și iată aici e principalul risc. Pentru că în momentul în care pompezi apa din cei ce vor să facă cei din Ucraina, să pompezi apa din lacul de acumulare 2, care e la hotar cu Republica Moldova, la Năslavcea, să-l utilizeze ca lac de acumulare pentru centrala hidroelectrică numărul 1 și din lacul ăsta de jos să pompeze în sus peste prima dambă noaptea și ziua când au nevoie să treacă încă o dată apa asta. Păi riscul principal este că în momentul în care iei apă mai mult decât permite râul, pur și simplu noi să ai debitele necesare, scurgă mai departe la vale pe Nistru. Și iată, în momentul în care tu e suficient o perioadă foarte scurtă de timp, tu să nu ai în râu debitele necesare, dacă nu greșesc, era vorba de 150 de metri cub pe secundă, ceva de genul ăsta. Debitul ecologic. Deci, debitele necesare câteva ore și tu omori fauna și omori râu. E suficient tu primăvara, atunci când peștele trebuie să meargă pe apă la deal, să nu-i dai debitele necesare, care nu sunt 150 de metri cub, dar sunt mult mai mari în perioada de primăvară, ca peștele să aibă cum să ridice la deal și tu ai omorât râul. Deci, aici e problema principală, cum gestionezi riscurile, cum faci așa ca energetica să nu distrugă, să nu afecteze, să nu distrugă ecosistemul râului Nistru. Da. Dacă ne privesc vreun profesor de geografie acum, mâine vor merge la lecții și le vor spune copiilor următorul lucru despre geografia Republicii Moldova. Dragi copii, în Republica Moldova avem 4.000 de râuri. Dacă am fi venit pe la anul 1700 în Republica Moldova, probabil le-am fi putut număra și cartografia pe toate.
Așa s-a întâmplat, vreau să păstrăm totuși proporțiile, dar exemplul pe care îl dăm poate ajuta în acest sens. Da. Așa s-a întâmplat că în secolul 20, pe cele 4.000 de râuri din Republica Moldova, au fost construite aproximativ 4.000 de lacuri artificiale, noi le spunem iazuri, evident cu baraje. Respectiv, fiecare în satul său se gândește că are un iaz sau două. Fiecare, fără excepție din aceste iazuri, au fost construite după principiul am barat un râu, am construit o dambă și ce s-a întâmplat că în aval, mai la vale de această dambă, de obicei nu curgea. Și acest lucru a dus că în mai puțin de 100 de ani noi am omorât peste 95% din aceste râuri. Respectiv, ele nu mai există. Există doar în cărțile de geografie și nu există la modul real. Respectiv, pentru a reînvia aceste râuri, noi am început o strategie prin care să obligăm proprietarii de iazuri ca să dea mai la vale, să asigure debitele naturale, pentru că din iaz în iaz, tot așa din râu în râu, până în bazinele fluviului Nistru și râului Prut, să reconstruim aceste râuri. Iată, mergând pe această idee și în momentul în care intervențiile antropice ar fi distrugătoare, și business-ul, milioanele de dolari și miliardele de grivni care trebuie să curgă din aceste hidrocentrale, ar putea, într-un moment dat, în care vigilența noastră scade și în momentul în care toți ar spune că nu este posibil acest lucru, în 10 de ani acest lucru ar putea fi distrus. Mai mult decât atât, noi încă n-am început să discutăm în această emisiune un lucru care este mult mai complex. Tot ce vedem la dumneavoastră în imaginile pe care ne le arătați și ceea ce discutăm noi în detaliu despre Novodnestrovsk, ucrainenii vor să replice în cel puțin alte 6 structuri similare pe Nistru superior. O să rog pe domnul Burcă să intervină aici pentru că deține niște informații. Da, această strategie menționată mai sus prevedea inițial construcția altor 6 hidrocentrale. Da, cascade. Da. Ei au renunțat la această... Eu spun că au suspendat, eu nu spun că au renunțat. Au renunțat la această implementare a acestei strategii. Strategia a rămas. Bine, documentul există, dar în opinia mea cele 6 hidrocentrale și pare ceva asemănător ca și capra din capra rabinului, știți, în bancul acela. Nu știm, spuneți. Da. Ca să citez comunicatele întreprinderii care are în proprietate acest complex hidroenergetic, acolo există 3 lacuri. Deci primul lac are trebuie să vorbim întotdeauna de capacitate. Da. Primul lac are capacitatea cât râul Prut, deci 3 km de apă. Bine, în anii de secetă nu există atâta apă în Prut, ca să vă imaginați. El concentrează în primul lac, lacul de acumulare al centralei hidroelectrice numărul 1. Ce se întâmplă, ca să precizez ceva aici, n-am nicio pretenție de expert în domeniul energiei. Deci, ăștia de la Hidroenergo menționează următoarele, că ei au nevoie de acest complex sau de dezvoltarea centralei hidroelectrice de acumulare în seara pentru a consuma energie electrică produsă de centralele atomice, pentru că seara nu au ce face cu această energie și acest complex îl consumă, în timp ce dimineața, atunci când este nevoie de mai mult curent electric, consumul este mai mare în orele de vârf, ei, prin aceleași turbine de pe bazinul de pe Podiș, care are o capacitate similară lacului Ghideghici, îl pompează înapoi în bazinul tampon și după aia noi avem curs pe Nistru doar dimineața. În aval de centrala numărul 2 de la Năslavcea în
În întreaga zi nu avem deloc apă. Și dacă vă rog să arătați imaginile alea, acolo merg lebedele în picioare. Noi am fost... Ați fost chiar în cadrul investigației, o săptămână am fost acolo. Deci lebedele merg în picioare. Apa... Care este temperatura apei? Temperatura apei este acum un pic mai caldă, pentru că este evacuată din partea de jos al Albei și în apa aia nu există nimic viu, vreau să vă spun. N-am văzut nici plancton, n-am văzut nici pești, n-am văzut nimic. Și acest segment între Naslavcea și Moghilev-Podolsk este o baltă. Un lac cu o apă neclintită. Nu știu dacă pot să o numesc apă. Doamna Zubkov o spune de 1.000.000 de ori. Aceea nu este apă, eu nu știu ce fel de apă aia, trebuie să faci o analiză. Și ce fac autoritățile ucrainene? La Moghilev-Podolsk este o stație care măsoară cantitatea de apă deversată de la centrala hidroelectrică numărul 2. Da. Ei bine, stația aia care măsoară apa trebuie să funcționeze în regim online. Deci să accesezi pe site și să vezi acolo ce cantitate sau câți metri pe secundă a fost deversați. E bine, stația aia nu funcționează de vreo 5-6 ani. Și am sunat noi la administrația acestei stații să ne spună, băi, dar de ce nu lucrează stația și ea voastră? Și ne-a spus așa, că acesta este un secret de stat al Ucrainei. Și n-am sunat eu, au sunat colegii mei din Ucraina. Deci, problema este mult mai gravă. Problema nu este în pește. Problema nu este în vegetație. Problema este în cantitatea de apă. Republica Moldova este... Primim apă cuțărită, cum ar veni, cum a spus și... Păi nu avem dacă putem să numim un fluviu atunci când există curs. Dacă nu există curs, mai ales pe acest segment între Naslavcea și Moghilev-Podolsk, nu există un râu, un afluent al Nistrului, nu există curs. Dacă o să-mi permiteți un minut. Eu am explicat acest lucru de când eram ministru în foarte multe dezbateri și mi-amintesc că eram în Parlamentul Republicii Moldova și deputații mă luau la întrebări și cei care insistau foarte mult spuneau în felul următor. Domnul Teanu, ia explicați-mi ce înseamnă că vine mai puțin apă. Nu, bun, ucrainenii o țin o zi apa aceea, o țin 2 zile, dar la un moment dat când deschid ecluzile, nu tot vine apa la vale dacă se acumulează. Iată, domnul colegul apropiat de doamna Zubkov, care este cercetător la Academia de Știință, noi avem memorie instituțională și cercetăm, sau Republica Moldova, Academie de Știință, studiază acest subiect, cel puțin din anii 70 în mod neîntrerupt. Cercetătorii noștri, în acord cu cei ucraineni, au stabilit că această zonă despre care vorbim și pe care o vedem pe ecran este o zonă puternic karstică, adică o zonă unde în subteran nu avem o suprafață rigidă, ci avem foarte multe pește. În momentul în care avem aceste lacuri imense, nu au o suprafață rigidă și apa curge milioane de metri cubi în subteran. Cineva spune, dar unde se duce? Se duce în altă parte, în subteran, dar nu ajunge în albia râului. În momentul în care noi permitem ca să existe aceste construcția unui alt lac pe 10 sau pe 20 de hectare, riscurile sunt și mai mari ca acest lucru să produce. Iar în momentul în care noi mișcăm apa dintr-un lac în altul, aceste infiltrări au loc și mai mult și respectiv apa tot ajunge și mai puțină. Nu am vorbit încă despre, sau colegii au spus, de ce această apă este moartă. Pentru că ea este turbinată. În momentul în care este schimbat echilibru termic al acestei ape, ea devine de o calitate foarte îndoielnică. Râul, ca să existe, doar un singur lucru vă spun. Colegii au vorbit doar de pește. Râul are nevoie de 2 elemente ca să fie râu și ca să poată să purifice apă. Are nevoie de prundiș și nisip și are nevoie de pește foarte mult. O să dau un exemplu urât pentru Republica Moldova, dar care vreau să înțelegeți că funcționează, a avut capacitate să funcționeze întotdeauna. Din păcate, Republica Moldova sau orașul, municipiul Soroca nu are stație de epurare. Tot ce produce, din păcate, un oraș cu 35.000 de oameni, toată stația de epurare lipsește și respectiv tot se duce. Dar e un argument folosit de partea ucraineană în negocieri. Este adevărat. Eu doar altceva de ce invocă, domnul ministru?
totul curge lângă cetate. În momentul în care totuși în bucata de râu care de la Soroca până la stația de epurare, până la stația de captare a Chișinăului, noi avem suficient pește și avem încă suficient nisip și prundiș, în mod natural apa, și am verificat acest lucru, apa ajunge aproape curată la această stație. În momentul în care nu ar exista viteza de curgere a apei și acolo ar fi ar semăna mai mult cu un lac, cu o baltă, cu o mlaștină decât cu un râu, atunci tot ar muri și ar crește papură și nu ar mai funcționa acest râu. De aceea lucrurile se acutizează pe ani ce trece și evident că privite de la un an la altul lucrurile nu arată atât de grav, dar în momentul în care vorbim despre viitorimea noastră, în momentul în care vorbim pe o proiecție de 40-50 de ani înainte, atunci lucrurile stau destul de prost. agravează. Și în aceste condiții, de ce autoritățile moldovenești au admis ca lucrurile să degenereze atât de mult, încât Nistru este într-adevăr amenințat să se transforme într-o mlaștină în mai multe secțiuni? Deci, în primul rând, eu n-aș spune că noi deocamdată am pierdut toate, spunem, instrumentele de negociere. Dar am pierdut ceva. Am făcut niște greșeli. Noi am făcut, haideți așa, noi am făcut greșeli într-adevăr foarte multe. Au fost și greșeli negocieri. Atunci când s-au negociat cu partea ucraineană, inclusiv când noi pur și simplu am cedat o parte din baraj. E curios de ce sunt? Au fost specialiștii din partea Moldovei mai slab pregătiți? Nu că sunt detalii importante. Eu cred că, cel puțin, nu sunt eu persoana care trebuie să vorbesc despre acest lucru, pentru că eu, pe bune, nu cunosc detalii și nu cunosc documentele. Din informația care mi s-a spus mie la o anumită etapă, a fost vorba și de faptul că pe partea ucraineană ei veneau foarte motivați și foarte bine pregătiți la negocieri, pentru că în spatele lor exista un interes foarte clar. Și un scop bine definit pe care îl urmăreau? Din partea Republicii Moldova, lumea venea acolo fără o agendă clară, fără un mandat clar de negocieri și foarte nepregătiți și care în cadrul negocierilor se confruntau inclusiv între ei, nu se venea cu opoziție. Ok, dați-vă dau o virgulă aici și dumneavoastră să continuați. Eu în 2000, subiectul se înfierbânta în Republica Moldova și în 2017, înainte de a pleca din funcție, noi am avut o vizită în Ucraina, în care s-a întâlnit primul ministru, am fost în delegația primului ministru Pavel Filip cu Petro Poroșenko, pentru că nu au existat întâlniri dintre Igor Dodon niciodată și Petro Poroșenko. A fost pentru prima dată în istoria Republicii Moldova când acest subiect s-a discutat la nivel înalt și respectiv vreo 3 zile înainte de asta la guvern, împreună cu Pavel Filip și cu ceilalți, am pregătit acest subiect și ne-am edificat. A venit fostul ambasador Stăvilă, probabil fostul ambasador al Republicii Moldova, Ion Stăvilă al Republicii Moldova în Ucraina, care avea memorie instituțională și a povestit acest cotitur în care Republica Moldova a pierdut prezența pe baraj. Era 2010, Vladimir Filat era primul ministru și ucrainenii iubeau să discuți tot în același pachet. Și discuțiile au fost ceva de genul: voi vă retrageți de la Novodnistros, dar noi vă mai dăm vreo 2 stâlpi de teritoriu, de teren la la Dunăre, la Giurgiulești. Și respectiv noi ne-am retras de la Novodnistrovsk, dar la Giurgiulești a rămas doar de pe hârtie. Asta e istorie făcută recent în Vreau să precizez ceva referitor. Domnul Munteanu a menționat un detaliu foarte important, și anume ce este cu albia acestui râu. Este foarte calcaroasă. Și eu am găsit un document al Serviciului de Situații Excepționale din Ucraina. Este vorba de un caz din raionul Hotin, satul Danchivță. Nu este chiar atât de aproape, dar nici departe de aceeași zonă, cu aceeași structură. Pe cursul Nistrului. Da, și la miezul nopții, în ianuarie 1998, a apărut un crater imens. Am acest document, deci e vorba de documente din emisii de autoritățile ucrainene. Deci această problemă este serioasă, doar că este neglijată de către autoritățile ucrainene și, evident, de autoritățile moldovenești. Vreau să subliniez faptul că în perioada în care am efectuat prima investigație împreună cu colegii mei din Ucraina,
Colega mea, Lyubov Velicko, de la publicația Text din Ucraina, s-a infiltrat la o petrecere de asta, o adunare a energeticienilor din Ucraina. Ei, acolo au fost lucrurile spuse pe șleau și foarte sincer. Deci Ucraina are acest interes național, ei vor să devină, să fie independenți din punct de vedere energetic și, lucru confirmat recent, ei nu vor renunța niciodată la obiectivul lor. Și nu știu ce s-ar putea... La un moment dat se vorbea și despre interesele mari, deci ale unor oligarhi ucraineni. Nu e vorba de oligarhi, asta e problema Ucrainei. Problema noastră este să ne asigurăm... Să stăm bine pe poziții. Nu cred că trebuie să ne privească pe noi chestiile interne ale statului vecin. Noi trebuie, în opinia mea, să ne protejăm interesele noastre vitale. Republica Moldova este în categoria statelor amenințate cu risc sporit de insuficientă de apă potabilă. Asta e problema noastră. Noi nu trebuie să vorbim de whataboutism aici. Whataboutism, nu știu ce acolo. Avem o problemă strictă. Noi trebuie să o rezolvăm. Punct. Asta e opinia mea. Am înțeles. Domnule Parlikov, doreți să interveniți? Dacă îmi permiteți să finalizez pur și simplu gândul care l-am pornit, dar în esență eu vreau să mă introduc în ecuație un element care e extrem de important și care nu se vorbește acum. Ambele state, atât Republica Moldova cât și Ucraina, au semnat acorduri de asociere cu Uniunea Europeană. În cadrul spunem, transpunerii acquis-ului comunitar, deci a legislației europene în legislațiile naționale, au fost transpuse și directivele legate de administrarea în comun a râurilor de frontieră. Respectiv, dacă până acum partea ucraineană, bazându-se pe legislația lor națională și bazându-se pe deciziile lor interne, spuneau că asta e teritoriul nostru, noi facem și vrem, și în general partea moldovenească nu-i treaba voastră, noi dați-ne în arendă pământul și amuși când vorbești de la pământ, pentru că de asta depinde foarte mult și de fapt asta este instrumentul nostru de bază de negocieri cu partea ucraineană, partea anume controlul fizic al infrastructurii, a pământului, cu și să ajungem și la asta. Dar la moment, legislația ucraineană, după ce au transpus directivele europene, ei nu mai pot face totul din capul lor. Ei sunt obligați în Comisia Nostru-Estreană să discute problemele astea, să facă studiile de impact asupra mediului, etc., etc., etc. Și iată, aici Republica Moldova are partea sa de rol pe care noi trebuie să o valorificăm. De asta e importantă expertiza europeană, nu? Nu doar expertiza europeană. În primul rând e important noi, ca Republica Moldova, să ne plasăm la aceste negocieri pregătiți, să vină oamenii, cum am vorbit, nu care se contrazic unul pe altul, dar să vină cu studiile de impact asupra mediului și să formulăm foarte clar cerințele față de ucraineni. Fraților, faceți ce vreți, dar debitele astea, deci temperatura, dacă e vorba de temperatură a apei, asta. Pentru că la fel, în directivele europene se presupune că apa asta care curge oferă niște servicii ecologice de sistem. Deci, principiul este, dacă partea care nu respectă, care intervine în râu și afectează dreptul celelalte părți mai jos de râu, este sancționată? Achită costul serviciilor de sistem ecologice. Deci, și ele sunt extrem de mari. Vă dați seama ce înseamnă, care ar fi costul estimat. Spre exemplu, că rămâne fără apă Chișinău, sau rămâne fără apă toate orașele mai jos de Nistru. Deci, noi avem, eu n-aș spune că noi, gata, șef, se propală. Nu, noi avem instrumentariul de negocieri, doar că trebuie să nu, adică să-l valorificăm. Dar, domnule Munteanu, cât de mult este important să includem și partenerii europeni, da, în această ecuație și ca tot dialogul cu vecinii din Ucraina să fie făcut prin intermediul lor? Relațiile dintre vecini nu au fost niciodată simple, anumite subiecte se discută și se negociază uneori 10 de ani, iar altele sute de ani. Din păcate nu vreau să întindem această problemă pe sute de ani, pentru că este în detrimentul Republicii
Republicii Moldova, dar nici nu vreau să umplu de romantism această chestiune și să alimentăm oamenii cu foarte mult entuziasm. Și o să dau următorul exemplu. A vorbit domnul Parlikov și domnul Gulcă că Ucraina nu a avut această capacitate la Novodnestrovsk din anii 90. Au mai făcut în anii 2000 o dezvoltare. Iată, în anii 2000, când au dezvoltat capacitățile, a existat tot un soi de acord de mediu atunci și trebuiau să-l obțină din partea Republicii Moldova document necesar pentru a accesa finanțare europeană pentru aceste dezvoltări. Era vorba atunci de aproximativ 200 de milioane de dolari. Republica Moldova s-a împotrivit atunci, nu a dat acest acord de mediu, iar banii au fost împrumutați pe intern în Ucraina. Ok, mai departe nu știm, dar noi știm că au fost pe intern din Ucraina, din sutele de bănci care le aveau ei atunci. Suntem într-o altă realitate acum. Noi știam despre acest exemplu negativ pentru Republica Moldova când ne-am dus la negocieri la Kiev și de aceea imediat am introdus în protocoalele de discuție ca toată disputa, pentru că ucrainenii spun nu afectează și noi spunem că afectează. Și în momentul în care nu putem ajunge la un numitor comun, noi am introdus în documentele, în protocoalele noastre și la insistențele noastre, am introdus ca disputa să o medieze Comisia Europeană. Imediat cum am întors acasă în calitatea mea de ministru al mediului, am întocmit un document consistent și l-am trimis către Comisia Europeană pentru cei responsabili de mediu ca să ne medieze în acest sens. Este adevărat, peste câteva luni am plecat și vreau să văd cum arată acum această discuție pe acest subiect. Nu vreau să cred că după aia Vladimir Plahotniuc, având în vedere prietenia pe care o avea cu Poroșenko, a tras acest subiect pe dreapta și nu a mai existat progres. Declar cu toată responsabilitatea, și am spus-o și după întoarcerea doamnei Maia Sandu din la Kiev, că romantismul pe acest subiect sau entuziasmul trebuie temperat, iar unica soluție a noastră este ca pe acordul de asociere pe care îl avem noi, suntem două state asociate la Uniunea Europeană, și noi și Ucraina. Și Ucraina stă mai des la Bruxelles decât noi și jânduiește foarte multe fonduri europene și iată aceste... În momentul în care ar încălca anumite reguli, în momentul în care ar încălca, ok, trebuie iarăși să vă spun, când vine vorba despre Ucraina și despre pedepsirea Ucrainei, eu am fost ministru al mediului și de fiecare dată, la fiecare reuniune internațională, când găseam oportunitate, invocam acest subiect, la care ucrainenii spuneau în felul următor: noi suntem în război cu Federația Rusă. Căutăm modalități de a supraviețui energetic și noi căutăm soluții. Noi nu credem că încălcăm, dacă încălcăm ceva, haideți să ne clarificăm. După care declar cu toată responsabilitatea, nu exista că europenii erau de acord cu acest lucru, dar exista disponibilitatea din partea lor ca să vină, să vadă, să ne ajute în acest sens. De ce noi nu trebuie să admitem ca dialogul bilateral să continue la nesfârșit? Pentru că la nesfârșit a spus domnul Gulcă că ei spun că e secret de stat, că nu e treaba voastră, voi spuneți că noi spunem că e carstic, ei spun că nu e carstic, fiecare pe poziția sa și tot așa mai departe. În momentul în care acest lucru va fi inventariat de o comisie internațională, atunci adevărul științific poate fi doar unul. Dar ce ar trebui să înțelegem? Dacă ei au stații de măsurare a debitelor de apă la Moghilev, noi ce nu putem spune mă noastră? Vreau să precizez aici un detaliu, ca să ne imaginăm în ce haos în ce haos funcționează acest complex. De fiecare dată când a fost inaugurat funcționarea industrială a unei turbine, partea ucraineană trebuia să prezinte o expertiză de mediu. Și au făcut acest lucru? Nu au făcut niciodată. Domnul Ilia Trombitski, un militant foarte activ și apărător al ministrului, și este membru în aceste comisii, ne-a spus că niciodată nu au prezentat expertize de mediu când a fost inaugurată cele 3 turbine. Și pentru a patra? O clipă. Fiți atenți.
acest complex funcționează în baza unor reguli de exploatare din 1987. În 1987, în cadrul acestui complex, exista o singură hidrocentrală, centrala hidroelectrică numărul 1. Da. Atât. Și exista lacul ăsta tampon, după care era baraj. Ce au făcut între timp statul ucrainean? În barajul de la Năslavcea au montat turbini și au făcut o altă hidrocentrală și au mai construit centrala hidroelectrică de acumulare. Uitați-vă, după ce au fost construite toate aceste obiective, acest complex energetic funcționează în baza regulilor de exploatare de la 1987. Deci, despre ce fel de cadru juridic putem să spunem noi acum? Nu există niciun cadru juridic. Nu, pentru ei există. Cum? Există cadrul lor juridic din 1987. Da. Funcționează. Republica Moldova și Ucraina are semnate mai multe acorduri pe mediu, începând din 1990. Tot au fost semnate cu știți cum, o serie de acorduri de astea. Având în vedere că statul ucrainean a tot continuat să construiască acest complex, cine a verificat dacă respectă sau nu Ucraina acest lucru? În 2000, când a fost stopat finanțarea externă, meritul, din cât am înțeles, a fost al domnului Lea Trombitski, care a blocat, a invocat al asociației Ecotiras. Bine, dar ucrainenii au folosit banii lor și au construit mai departe. În momentul, eu de fiecare dată am zis, ucrainenii vor încerca să facă dezvoltări pe bani străini, iar în momentul în care nu vor reuși, ei vor găsi bani pe intern. Nu spun că este un subiect extrem de simplu. Noi dumneavoastră spuneți că ucrainenii au dezvoltat, conform arhivelor, acest complex era o chestiune sau o afacere comună a RSS, unională, dar trebuia să fie gestionată în comun de RSS moldovenească și RSS ucrainean. Ucrainenii în zorii anilor 90 au fost mult mai insistenți, au fost mult mai perspicaci, noi ne gândeam la altceva, ei se gândeau la bani, s-au instalat acolo și după aia status quo a rămas așa. După care ne împing pe noi tot mai departe și mai departe. Se gândește cineva la niște soluții alternative de asigurare a populației cu apă? Poate eu să spun o chestie, nu alternativă, dar o soluție la problema asta, care eu, iarăși, nu degeaba am menționat că este critic important controlul asupra acestui teren, care se află pe teritoriul Republicii Moldova, cu care este adiacent acest lac de acumulare, și pe care, de fapt, este miza în negocieri. Ucrainenii nu vor face nimic acolo până nu vor obține dreptul de proprietate asupra terenului ăsta. Pentru că știu că nu poți ridica nivelul apei fără a construi acolo baraj, fără a face multe alte chestii. Acum, din punct de vedere, eu mă gândesc din punct de vedere strict tehnic. Eu nu vorbesc acum despre negocieri, politică sau partea juridică. Eu cred că noi am putea pune problema construirii unui așa numit bypass. Deci unui canal de ocolire a dambei, care să ia apa mai sus, în amonte de dambă. Face nistru o buclă acolo. Este o soluție. Noi am scris în presă. Să dea apă, să facă un canal, avem noi nevoie. Să dea apă mai la vale și să fie păstrat controlul asupra acestui canal. Fizic. Da. Și dacă fizic cineva acolo își face de cap, închide, pompează, despompează și mai fac ei acolo, pur și simplu partea moldovenească deschide ecluzele și noi apă avem. Voi faceți ce vreți, noi apă avem. Deci, eu cred că soluția problemelor este, trebuie să ne gândim la soluții, spunem așa, fizice. Eu mai mult cred în soluții generești și fizice decât în soluții juridice și negocieri. Pentru că după asta, în judecăți, să demonstrez care a fost prejudiciul cauzat de stoparea sau de temperatura apei, să negociez, să plătească, cine mai departe banii ăștia, cum îi primește. Asta e mult mai complicat decât să ai o ecluză, un buton. Da, poate că această soluție ar putea fi propusă și celor care negocieri. Și mai am un element care vreau să-l menționez la fel, pe partea de soluții. Dincolo de, spunem, partea fizică,
Noi cu ucrainenii avem spunem așa, un pachet de negocieri pe râul Nistru care nu vizează doar Năslavcea. Deci noi acum suntem împreună în Comisia Nistreană. Eu cred că problema reală a Nistru nici nu măcar nu este barajul de la Năslavcea sau barajul de mai sus din Năslavcea. Păi nu, că problema reală a Nistrului, nu vorbesc de negocierile între partea moldovenească și ucraineană, dar problema reală a Nistrului, la moment, este defrișările de păduri care se întâmplă în Carpați. Dacă partea ucraineană nu renunță, pentru că, așa cum au spus și colegii, 80% din apă în Nistru se acumulează din pădurile din Carpați. Inclusiv barajele astea aveau funcția de a preveni viiturile astea de apă care veneau atunci când cădeau precipitații puternice. În prezent, dacă continuă defrișarea Carpaților în modul în care ele continuă, noi nu avem și construi bypass. Acolo n-a și râu. Acolo nici măcar la Năslavcea n-a să ajungă apă. Nu că la restul teritoriului. Nici la Năslavcea n-a să ajungă. Și aici, și aici noi avem posibilitatea să ridicăm și să insistăm în cadrul Comisiei Nistrene și trebuie să ridicăm această problemă la negocieri cu ucrainenii, anume pe partea de debite și pe partea de cum asigurăm că apă în râu este, dincolo de faptul cum îl barăm și ce bypass-uri mai construim pe acolo. Vreau aici, domnul Parlikov zice de intervenții fizice acolo. Wikileaks a publicat niște documente despre intervenții fizice la Năslavcea. După Wikileaks? 2000. Da, Wikileaks. Deci, este vorba de relațiile dintre Ucraina și Republica Moldova și Wikileaks a publicat în documentele alea ale Departamentului de Stat. În 2000 a fost partea ucraineană, statul ucrainean chiar a trimis niște grăniceri pe teritoriul Republicii Moldova și atunci președintele Voronin. Voronin din 2001 președinte? Da, în anii 2000, eu zic. În anii 2000. Da. A trimis grănicerii Republicii Moldova, că atunci se numeau grăniceri, și mai era pericol iminent de ciocnire militară acolo. Acest document eu l-am publicat în ancheta din 2017, este acest lucru, și nu știu cum a fost aplanat atunci acest conflict. Și vreau să amânat o vizită a lui Voronin la Kiev și a președintelui, relațiile au împietrit pe o foarte multă perioadă, dar trebuie să recunoaște, nu vreau să aduc laude lui Voronin, dar Voronin a păstrat status quo așa cum... Dar alții au fost mai slabi. Vreau să spun că în urma, trebuie să spun acest lucru, că în urma investigației noastre am constatat că domnul Munteanu a avut, este singurul ministru de mediu care a avut o poziție consolidată în această privință și acest fapt trebuie recunoscut și aveți și recunoașterea oamenilor de mediu. Iată, dumneavoastră ați avut, nu știu dacă au mai fost cineva până la mandatul dumneavoastră sau după, pentru că în această problemă, atunci când suni, contactezi, un jurnalist întreabă... Nimeni nu știe nimic sau e secret de stat. Este o chestiune sensibilă. Bine, băi, sensibilă, dar toată lumea are nevoie de apă. Pentru voi e sensibilă, dar... Ați formulat o întrebare care prea ușor îi privește lumea la televizor și zice, băi, închide robinetul ăsta, deschidem altul. Haideți să vedem dacă este așa. Așa se întâmplă că acest petic de pământ numit Republica Moldova, pe lângă alte probleme mari pe care le avem, este cel mai sărac stat european sub aspectul resurselor de apă. De suprafață și subteran. Ucraina abundă în râuri și în lacuri naturale. România este prin top 10 probabil cu resurse de apă. Iată așa noi în bucata asta s-a întâmplat că nu avem nici râuri și niciun, practic în afară de Manta, niciun lac natural din care să luăm rezerve de apă. Declar cu toată responsabilitatea că și este cercetat acest lucru de către Academia de Știință și trebuie să mai reîmprospătăm aceste cercetări. În subteran avem foarte puțină apă și o apă de o calitate îndoielnică care nu poate să ne asigure cu apă Republica Moldova, nici pentru alimentație, dar rămite pentru irigare, acolo este cu totul o altă temă. Chiar dacă anul trecut a fost aprobat o lege în acest sens. Nistru
asigură peste 80% din necesitățile de apă, restul 20% prutul și cu o apă pe care o mai strângem din ploaie și din altă parte. Respectiv, ideea că închidem robinetul ăsta și deschidem altul nu există. De aceea trebuie să depunem eforturi la nivel diplomatic. Spuneam și voi insista în permanență. Am simțit acest lucru. Noi ne ducem și discutăm cu ucrainenii despre Novodnestrovski, care ne spun, dar știți voi, la Basarabeasca nu aveți stații de epurare și acolo este un râuleț de la voi și curge și trece de la noi și ajunge la voi. Da. Eu mă uitam, zic, gabaritul bun, dăm noi $1.000.000 de lei acolo și construim, dar după asta ce argumente o să mai găsească Ucraina? Ei găseau și alte, veneau destul de documentați în momentul în care exact aceiași funcționari îi întâlneam deja nu pe bilaterală, dar în cancelarele europene vorbeau cu totul altfel, știind foarte exact că vin să reprezinte interesele Ucrainei și au venit după bani la Bruxelles. Și pentru că în momentul în care vii după bani nu poți să încalci niște acorduri pe care le ai. Acesta este argumentul nostru cel mai important și vreau foarte mult ca noi nu să pierdem timpul. Sunt niște chestii foarte de durată. Să schimbă o guvernare în Republica Moldova, îi trebuie 6 luni de zile ca să completeze din nou comisia ca să funcționeze, după aia trebuie să te rogi de ucraineni în următoarele 3 luni ca să te întâlnești, nu hotărăști nimic și s-a dus 4 ani. Trebuie să avem pe Nistru, din punctul meu de vedere, un corp instituționalizat, cu memorie instituțională și respectiv care ar funcționa neîntrerupt. Trebuie să vă întrerup, domnul Munteanu, nu mai avem foarte mult timp la dispoziție. Într-adevăr, am auzit că Ucraina a anunțat că va finanța construcția unui pod peste Nistru, partea autostrăzii Kiev-Chișinău. Sigur, e binevenit și acest lucru. Nu o să mă refer eu la pactul Ribbentrop-Molotov sau la școlile cu predare în limba română din Bucovina, asta o să facă experții, dar ca să concluzionăm, o să vă întreb pe fiecare dintre dumneavoastră. Putem cel puțin să ne preocupăm de calitatea apei de care avem nevoie în Republica Moldova, de cantitatea ei, dacă de alte lucruri pe locuri uităm? Domnule Parlikov. În primul rând, asta este o chestie vitală, exact așa cum a spus domnul Munteanu. Deci, dacă nu ne preocupăm de chestia asta, mai mult ca atât, eu nu degeaba am menționat despre importanța punerii în discuții, inclusiv a lucrurilor care se întâmplă pe teritoriul Ucrainei în Carpați. Pentru că noi putem să ajungem fără apă la Naslavcea, repet. Noi putem să nu ajungem să construim, când să nu avem la ce construi bypass. Dacă se va continua în halul în care se continuă cu defrișările în Carpați. Mai mult ca atât, noi avem problema, exact aceeași problemă pe teritoriul Republicii Moldova. Pe teritoriul Republicii Moldova, noi neavând păduri, sau având păduri foarte limitate. Un grad de împădurire foarte mic. Noi, cel mai mic grad noi Europa, nu avem apă. De ce vorbea domnul ministru, că noi suntem săraci în apă? Deși noi suntem săraci în apă? Noi suntem săraci în apă pentru că noi nu avem păduri, apa asta nu are unde să acumula, nu se acumulează de-astea izvoare, nu se adună în râuri. Cel care au fost, s-au barat, s-au făcut dambe, s-au făcut iazuri și nu mai curge nică. De asta noi suntem săraci în apă. Și calitatea apei de suprafață pe care o avem noi, de asta este joasă, că noi nu avem păduri. Deci, din păcate, subiectul ăsta, el nu ține de energetică, dar eu acum nu vorbesc ca energeticean, eu vorbesc acum ca cetățean al Republicii Moldova. Din păcate, subiectul împăduririi Republicii Moldova este un subiect atât de ignorat, atât de sunătoare este liniștea care acest subiect este trecut cu vederea de orice guvernare, încât toate discuțiile noastre și preocupările noastre de ceea ce spunem noi atunci când plasăm subiectul cu, uite, ucrainenii, responsabilitatea ucrainenilor, dar noi pe teritoriul nostru ce facem, fraților? Mulțumesc, domnule Parlikov. Într-adevăr, însă vă spun că și chiar cu o zi în urmă am avut o emisiune aici în Platou Agro TV despre tăierile ilicite și împădurirea Moldovei. Vă invit să o urmăriți. Domnule Gulca, o să vă rog ca să concluzionăm pe final de emisiune. Alimentarea, asigurarea cu apă potabilă este lucrul cel mai important, este interes național și, în ce știu eu, deja unele sate de pe malul stâng al Prutului au ajuns să fie asigurate cu apă potabilă de pe malul drept din România. Vă întreb eu și întreb și pe colegii mei din Platou, dacă un stat nu este capabil să-și asigure cetățenii cu apă potabilă, nu mai vorbesc de alte drepturi, care este menirea sau de ce ar trebui să existe statul ăsta?